Salut, sunt Mircea Meșter și te invit la Școala de Baterii, singurul loc din lume care te va face să înțelegi pe limba ta și fără prea multe paranteze faptul că o mașină sănătoasă pleacă de pe loc doar dacă are o inimă electrică sănătoasă și te va face să înțelegi de ce bateria mașinii tale este foarte importantă pentru ca tu să te simți confortabil atunci când te afli la volan. Lista de tehnologii ale noii tale mașini este lungă și te-ai bucurat că te-ai aliniat la trendul anului 2021 când ai comandat-o. Are de toate. O armată de sisteme și tehnologii care îți fac viața mai ușoară, îți asigură confortul dorit și te ajută să treci mai bine peste iarnă și vară. Dar ți-ai pus vreodată întrebarea câtă energie consumă fiecare dintre elementele din listă? Ce trebuie să știi e că fiecare 100 de W de care au nevoie sistemele mașinii tale înseamnă un consum de 0,1 litri la 100 de kilometri. Și acum, fii atent aici. Parbriz și lunetă încălzite. Le avem toți? 120 de W. Atât de utilele și de comunele ștergătoare de parbriz, între 80 și 150 de W, în funcție de cât de tare plouă. Scaunele încălzite, care te fac să te îndrăgostești de mașină în diminețile de iarnă în care ai plafonul și parbrizul pline de zăpadă ca să pleci la birou, 20 de W. La fel și volanul încălzit, sistemul de aer condiționat care transformă vara mașina în cel mai confortabil loc din lume, 500 de W. Și lista poate să continue. Mașina ta are închidere centralizată, geamuri electrice, are trapă. Toate consumă câteva sute de W. Demarorul care face ca motorul tău să pornească, ventilatorul care răcorește vara motorul când stai în trafic, computerul care controlează funcționarea fiecărui element al motorului, farurile LED sau sistemul de închidere centralizată, toate consumă energie. Iar bateria trebuie să țină pasul cu numărul crescut de sisteme care cer energie. În mașinile moderne care oferă sisteme start-stop și permit oprirea motorului la semafor sau la viteze de croazieră pe autostradă, bateriile trebuie să ofere toată energia de care au nevoie aceste sisteme să funcționeze când motorul e oprit. Iar bateriile dedicate acestor mașini se numesc FB sau AGM. Ca să simplificăm explicația, ambele tipuri de baterii sunt dedicate mașinilor moderne. Bateriile FB, o variantă îmbunătățită a bateriilor clasice cu plumb și acid, sunt dedicate mașinilor mici și compacte de buget, entry-level, cu sistem start-stop, care au nevoie de energie pentru alimentarea sistemelor de la bord. Bateriile Varta FB pot să susțină de 2 ori mai multe cicluri de descărcare-încărcare decât bateriile convenționale. Pe de altă parte, bateriile Varta AGM reprezintă tehnologia modernă și sunt dedicate mașinilor sofisticate, a căror listă de sisteme de asistență și confort este lungă. Dacă noua ta mașină are start-stop, recuperarea energiei la frânare, elemente premium de încălzire, răcire, aerisire sau sisteme moderne de siguranță activă care te ajută să păstrezi banda sau să frânezi automat, aceasta are încă din fabrică o baterie AGM. AGM sau AGM este un acronim care vine de la expresia Absorbent Glass Mat. Tehnologic, bateriile AGM reușesc nu doar să-și păstreze caracteristicile pe o perioadă mai lungă, dar sunt și mai sigure. De exemplu, chiar dacă se sparge carcasa bateriei, acidul din baterie nu are cum să iasă. Caracteristica principală a bateriilor AGM este însă performanța. Pentru că pot să ofere un nivel ridicat de energie la start, ele pun umărul la pornirea motorului la temperaturi coborâte. În plus, stabilitatea ciclurilor de încărcare-descărcare face ca o astfel de baterie să ducă fără probleme o serie de opriri-porniri ale motorului în trafic, menținând active toate sistemele de care are nevoie mașina să funcționeze în parametri. Peste toate însă, bateriile AGM reprezintă varianta optimă pentru mașinile care recuperează energia la frânare. Altfel spus, tehnologia de vârf dintr-o baterie Varta AGM poate să pornească motorul de mai multe ori în timpul unei călătorii cu mașina, să mențină sistemele în funcțiune când motorul se oprește, dar și să ajute la recuperarea energiei la frânare. Apropo, ați observat vreodată sigla Powerframe? Ea se găsește numai pe bateriile Varta și reprezintă o grilă special proiectată, concepută pentru a alimenta o baterie mai durabilă și mai fiabilă pentru vehiculele de astăzi. Este proiectată pentru a reduce la minimum coroziunea, a optimiza fluxul de energie și a preveni defectarea prematură.
Dacă nu alegi o baterie potrivită pentru mașina ta, așa cum este o baterie Varta AGM care permite de 3 ori mai multe cicluri de încărcare-descărcare decât o baterie normală, există șanse ca mașina să rămână fără inimă, exact atunci când te aștepți mai puțin. Ca în viață. E vorba de adaptare. Ne vedem în curând la un nou episod din seria Școala de baterie oferită de Varta. Sunt Mircea Meșter și îți urez o baterie cât mai sănătoasă.